Stimulați, încurajați-i! Ia priviți ce frumoși sunt, ce costume populare frumoase au și vă felicit, dragi părinți, oameni buni, că îi susțineți să învețe tradițiile, că faceți toate eforturile să-i duceți la repetiții și că îi ajutați și îi susțineți să fie așa frumoși, să fie pe scenă și să ducă mai departe tradițiile autentice. Haideți încă o dată aplauze pentru mugorașii din Șinghai!
Thank you.